Alo? Am revenit, stimate domnul, cu acel telefon. Spuneți-mi, vă rog, ați intrat în poliția cartelelor? Este private number? Poftim? Este private number? Da. A, dumneavoastră de la Orange sunteți, nu? Da. Vreau să vă întreb ceva, dacă toți sunteți de la Orange, am primit niște minute promo. Ce sunt acelea? Minute promo? Da. Stimate domnule, este un surplus datorită faptului tot, așa că sunteți fidel firmei Orange. Am primit 150 de minute promo. Da, am înțeles. Ați activat opțiunea aia de vară, probabil. Da. Vedeți? Ați activat sesiunea de vară, care îi dă până la 1000 de minute veți mai primi. Deci în funcție de cât consumat. Am înțeles. Dar spuneți-mi, de unde să găsesc cartele? Stimate domn, de la orice PECO, orice OIMB, orice Rompetrol. Că am găsit unul acum și... Da. Spuneți-mi, vă rog, ați cumpărat cartelele? Da. Acum 5 minute ne-a cumpărat, dar m-ați mai sunat încă o dată și vi le-am dat numerele. Poftim? V-am dat deja numerele, acum 4 minute. Ce numerele ne-ați dat, domn? Nu m-ați sunat dumneavoastră acum 4 minute să vă dau numerele? Da, stimate domn, și ne-a spus să revenim în 2 minute. Exact. Poftim? Da, spuneți acum. Spuneți mai tare, vă rog. Le-am găsit, sunt pe strada Biruinței. Haideți, domnule, aveți cartele în fața noastră să vă introducem calculatorul cu ele? Da, spuneți. Le aveți? Da, am găsit de 25 doar 2. Da. Și de 7 sau de 14. Câte ați găsit de 7? 6. Bun, este bun valoric, da? Da. Bun, haideți să începeți cu bunul valoric. Vedeți că este o serie pe el. Da. Spuneți. Radu 0. Cum? Radu 0. RZ. R0. Da. Da. 4. Da. 00. Da. P de la Paul. Da. Atât. Da, o secundă, dar ce cartelă este asta, domnule? Păi mi-a spus că seria de la bonul valoric, de la OMV. De la bon valoric, este bine. Acum vedeți că este o serie din 14 cifre. Deci o serie din 14 cifre. Unde este acum? Este pe acel bon, spune scrie cod de reîncărcare. Cod. Este în engleză. Vă notați? Da. 3. Da. 5. Da. 00. Da. 48. Da. 68. Da. 24. Da. 3. Da. 01. 01, asta de cât e? 7 euro. Stimate domnule, spuneți-mi, vă rog, aceste cartele sunt de 7 euro, dar le-ați răzuit? Da. Nu mi-a spus să le răzuiesc. Păi răzuiți-le, domnule. Ce mi-ați dat dumneavoastră aici? 14 cifre așa, fără să răzuiți? Păi scriau pe ele. V-am spus că am luat 7 în total și v-am spus 2 numere de la fiecare. Bun, acum ce vă rugăminte? Trebuie la acel bon valoric. Spuneți că aveți un bon, da? Da. Haideți că le răzuiesc și în 5 minute mă sunați iarăși. Da. Dar spuneți-mi cu 5.000 de euro ce este cu ei? Când îi primesc? Banii? Da. Banii veți ridica mâine, pentru că noi o să vă dăm un număr de cont bancar dacă aceste cartele sunt bune, domnule. Am și eu un cont bancar și am și un card. Dacă vreți, vi-l dau să, nu știu, să plătesc acei 100 de euro impozit să plătesc toți bani. Auziți? Da. Stimate domnule, dumneavoastră aveți copii? Nu. Nu aveți. Cineva, mamă, tată este, da? Există. Da. Bun, să vi fut pe toți, da? De ce? E morții tăi, că mă minți. A fost o farsă, ești la radio.